Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial în zilele ce urmează. Însă mă voi concentra pe aspectul de lună nouă din Scorpion, care se formează pe data de 20 noiembrie. Vă rog să luați de aici informațiile care vă sunt utile și nu în ultimul rând vă mulțumesc pentru prezență, pentru vizionare, iar dacă este pentru prima dată când mă întâlnești, când descoperi acest canal și rezonezi cu informațiile de aici, le găsești utile, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Să vedem despre ce este vorba, pentru că avem o zi intensă. Pe 20 noiembrie trăim chiar una dintre cele mai profunde zile ale anului, din punct de vedere astrologic. O lună nouă în Scorpion, să știți că nu este niciodată despre dorințe superficiale. Tocmai de aceea este o zi foarte profundă și importantă. Este fix despre a face ceea ce nu îți place, despre a coborî în adâncuri, despre a înțelege ce trebuie lăsat în urmă, ce trebuie eliberat, ce trebuie curățat pentru a putea reporni viața, pentru a putea renaște. Scorpionul cere sinceritate radicală, sinceri cu noi înșine și să înțelegem ce nu ne mai trebuie în această viață, ce nu ne mai servește. Fie că nu suntem conștienți de tiparele noastre emoționale, avem frici, dependențe, atașamente, tot felul de lucruri care ne împiedică în rutină zi de zi. Simultan cu luna nouă din Scorpion are loc un moment extrem de important. Conjuncția dintre Soare și Mercur în retrogradare în Scorpion. Acesta este un punct de recalibrare al ciclului mercurian. Mercur fiind retrograd în această perioadă, atinge cele mai profunde zone ale psihicului și scoate la suprafață tot ceea ce a fost reprimat. Adevărul pe care nu l-am spus, emoții pe care le-am ținut prea mult timp în noi, răspunsuri pe care le căutăm fără să știm exact unde să le găsim. Este o zi în care conversațiile pot avea sens, poți avea parte de revelații, dar și o zi în care tăcerea poate fi de aur, pentru că asta îți va da de fapt răspunsul pe care îl cauți. Toată această transformare sub arhetipul Scorpionului poate fi dureroasă. Putem să avem senzația că ne scufundăm sub apă. De aceea este o zi în care cel mai indicat, din punctul meu de vedere, desigur, ar fi să vă căutați liniștea, o oază de liniște, un colț în care să vă odihniți, să vă relaxați, pentru că mai există încă o tensiune majoră care se formează cu Uranus din Taur. Luna nouă, Soarele și Mercur sunt în opoziție cu Uranus din Taur, iar el poate aduce surpriza, șocul, schimbarea bruscă, revelația neașteptată. Asta înseamnă că energia este profundă și la nivel colectiv, dar și în tine însuți sau însăți. La nivel material putem vedea tot felul de evenimente neașteptate, schimbări legate de bani, informații care ies la suprafață brusc, descoperi secrete. Este mult mister, mutări de resurse, transferuri bancare, negocieri, renegocieri sau surprize în ceea ce privește relațiile sau valorile personale. Totodată se pot activa teme legate de agricultură, alimentație, economie, pentru că toate aceste domenii sunt guvernate de Taur și în acest context de Uranus. Este important să menționăm faptul că această energie va fi subtilă, iar toate lucrurile pe care le putem resimți pot să fie reflectate, le putem resimți în corpul nostru fizic ca pe o senzație de gol în stomac, de oboseală. Tocmai de aceea este important să facem ceea ce avem de făcut, dar să ne calibrăm, să ne păstrăm energia, să nu facem risipă de energie, să nu discutăm cu oameni cu care poate nu ar trebui să discutăm, pentru că asta ne costă pe noi. Pășim ca printr-un coridor în această zi în mod deosebit și putem planta semințe, putem planta intenții pentru viața noastră, pentru zilele ce vor urma, pentru lunile ce vor urma, pentru că tot ceea ce vine către noi trebuie să vină din introspecție, nu din grabă. Ia-ți timp, dă timp timpului, pentru că îl avem și pe Saturn implicat în toată această poveste. Ca și concluzie, în această zi este important în primul rând să lași falsul să moară, să înțelegi ce este real și ce este în imaginația ta.
să ai mintea clară și să fii deschis la surprize, să te pregătești de o reconfigurare, să te adaptezi fără a lua lucrurile personal, pentru că așa vei ști cel mai bine ce ai de făcut. Ce las să moară pentru a renaște. Este o zi importantă și cu siguranță se vor resimți efectele energetice ale acestor tranzite. Să vedem ce ne spune și oracolul, apoi tarotul și apoi talismanele. Conservare, siguranță. Plasa de siguranță despre care ne vorbește oracolul aici este fix Marea Trină, și anume cea care se formează pe semne de apă. Luna nouă, Jupiter, Saturn, Neptun. Este un moment de resetare, este un moment care ne pregătește pentru anul ce urmează. Și aici fiecare să o ia exact așa cum poate percepe realitatea. Lucrurile se vor schimba și cine nu înțelege asta pierde startul. Deci, ai capacitatea să te recalibrezi, ai capacitatea să-ți revii. Trebuie doar să te adaptezi. Să înveți să-ți faci temele din timp, să te pregătești. Este o zi care te poate ajuta să pregătești ceva, angajamente pe termen lung, ceva ce durează. Aici avem o molie, misterul, iluzia sau ceva ce a fost ascuns. Se dizolvă un miraj, afli niște secrete, descoperi niște lucruri. Poate fi ceva de genul, în sfârșit găsesc manualul de instrucțiuni și știu cum să folosesc acest aparat electrocasnic, sau ceva extrem de profund, o super conștientizare. Pentru că molia în general atacă lâna, nu? Ne strică hainele. Deci putem repara, putem acum preveni. Este o zi care cere acțiuni de prevenție, exact cum am spus. Și fructele, fructe de pădure, un puternic antioxidant, succes, angajamente și o mare realizare. Poate fi la orice nivel, profesional, aici în spațiul fizic, personal, în relații, financiar. Relații, plan material, plan emoțional. Uite, amprenta va fi pusă foarte mult pe relații și planul financiar. Scorpionul vorbește despre tot ceea ce este ascuns, despre resurse, despre zăcăminte, despre tot ceea ce este în subsol, în subconștient. Toate aceste lucruri pe care le folosești, dar nu le vezi. Ce ai și nu-ți dai seama. Ce poți avea și nu conștientizezi. Pe zona de relații avem temperanța, avem pajul de monede, turnul, 10 de bâte și luna. Uite, luna nouă îți spune că ceva trebuie să plece din viața ta. Un fel de a fi, un mod de a gândi, un discurs, poate o persoană, sau poate fi vorba despre a depăși plecarea cuiva din viața ta. Trebuie să te desprinzi de un atașament mai vechi, pentru că ori de câte ori îți amintești despre acele lucruri, nu faci decât să cazi. Iar această zi de 20, care reprezintă și arcana judecata, te trezește la realitate, te scoate din iluzie, te împinge înainte, dacă accepți desigur sau nu. Poate fi vorba despre o zi în care se echilibrează niște lucruri. În sfârșit, îți poți atinge punctul de echilibru de care ai nevoie în relații. Pot fi fel și fel de evenimente anulate, de discuții care sunt răsturnate, de evenimente de ultim moment. Poate fi vorba despre ceva ce poate apărea în relația de cuplu, în familia ta, la nivel financiar. În sfârșit, se rezolvă ceva. Sau trebuie să faci un plan pentru a putea preveni o catastrofă, ceva complicat, ce ai experimentat atât tu cât și familia ta, partenerul tău de viață. Pentru alții dintre voi poate fi o conștientizare, întrucât 10 de bâte înseamnă un final de drum, o epuizare, deci poate fi o conștientizare despre cum să faceți ca lucrurile dintre voi doi să funcționeze mai bine. Și pot fi cele mai simple lucruri sau lucruri foarte
complicate, foarte profunde. Poate fi vorba despre vânzarea unei mașini. Poate fi vorba aici despre faptul că trebuie să faci pace cu trecutul. Și zilele trecute am avut și eu o conștientizare profundă și anume aceea că amintirile sunt ale Matrixului. Noi nu avem decât ziua prezentă. Și vă voi da aici un exemplu despre cum fac animalele. Animalele în permanență trăiesc în momentul prezent. Chiar dacă au și ele memorie de scurtă și de lungă durată, nu sunt concentrate pe trecut. Tocmai pentru că ele sunt mult mai aliniate sau mai calibrate la frecvențe superioare ca noi. În consecință, această zi te duce într-o zonă de calm. Ori te retragi dintr-o poveste care trebuie încheiată pentru că nu faci altceva decât să împingi un bolovan la deal, ori este vorba despre faptul că trebuie avută o discuție, atingi un subiect sensibil, se deschid niște subiecte sensibile, un subiect tabu sau trebuie să înfrunți un adevăr, să aveți o discuție care poate fi deranjantă și incomodă, dar este necesară. O despărțire care poate a fost grea sau care poate a venit în viața voastră ca o surpriză, trebuie alchimizată, acceptată și să vă detașați de acele evenimente oricât de greu ați spune voi că este. Cu cât spunem în viață că este greu, cu atât mai greu ne este. O liniște interioară, un punct de echilibru. Poate fi și o situație care implică un copil, poate fi și o situație care cere din trecut o reevaluare, dar pentru a o încheia, pentru că ori de câte ori ți se declanșează amintirile, nu faci altceva decât să scazi, să cobori vibrația. Asul de cupe, regenerare, o nouă poveste, o vindecare profundă. O iertare, o împăcare sau o acceptare. Știi cum este omul de lângă tine. Îl accepți așa cum este sau nu? Se stabilizează ceva în familia ta, aveți parte de un succes, de o reușită, reușiți să salvați ceva. Patru de spade și așa cum am spus, este o lună nouă care te poate ajuta să te vindeci. Vindecare emoțională, detașare, detoxifiere. Poate fi o iubire nouă, poate fi cineva care te trezește din somnul profund al neîncrederii în tine însuți sau însăți. Poate fi vorba despre cineva din trecutul tău care te contactează dintr-o dată, o surpriză, un eveniment neașteptat, pentru că trebuie o încheiere. La nivel de plan financiar avem cavalerul de cupe, cavalerul de spade, cavalerul de bâte și înalta preoteasă. Toți cavalerii sunt aici. La nivel financiar, profesional sau la nivel de plan material, atenție la cheltuieli, să nu fiți impulsivi în această perioadă. S-ar putea să fie nevoie să faceți niște drumuri sau să aveți niște discuții, să clarificați niște discuții, să reluați niște documente, să reluați ceva din ceea ce ați făcut anterior, să reevaluați sau să reluați niște date. Pentru că intuiția vă spune că ceva nu funcționează acolo sau pentru aceia dintre voi care căutați o soluție. La nivel de plan financiar, la nivel de plan profesional, este o zi extraordinar de bună pentru a descoperi ce nu funcționează bine și cum lucrurile se pot echilibra. Vă lipsește cavalerul de monede care spune că sunteți pe ultima 100 de metri. Ori vă presează elementul timpului, ori este nevoie să strângeți toate datele pentru a putea porni o acțiune. Unii dintre voi sunteți într-o căutare, căutați ori un loc de muncă, ori niște informații și este o perioadă puțin agitată, dar relaxați-vă că lucrurile se echilibrează, se stabilizează în curând și veți avea ceea ce vă doriți. Vă găsiți un loc de muncă sau rezolvați ceea ce aveți la nivel financiar. Se termină această furtună. Înalta preoteasă, ce spune aici? Ai toate datele, poți rezolva singur ceva. Asul de spade, semnarea unui contract, niște informații, o revelație, o discuție, un interviu, niște documente importante, adevărul. Vei putea pătrunde, vei putea găsi adevărul, vei putea spune ce ai de spus sau ar trebui să spui
chiar dacă tu știi și te abții. Nu te abține. În această perioadă, deci sub această energie a lunii noi din Scorpion, mai ales în prima parte a zilei, dacă traversezi o situație complicată sau dacă treci prin ceva anume, spune ce ai de spus, dar nu în grabă, nu impulsiv, ci cu calm, pentru că vei fi înțeles. Există o înțelegere, o negociere acolo unde au existat neclarități și în curând se bate palma. La nivel de plan emoțional avem pajul de cupe, asul de spade din nou, înaltul preot și regina de cupe. Ceva devine oficial. Obții un răspuns afirmativ, fie de la un medic, fie într-o sferă din aceasta oficială, tot pe zona de medicină. Te ajută cineva, ori o energie feminină, ori în sfârșit știi ce ai de făcut. Găsești o soluție la o provocare pe care ai resimțit-o recent. Pajul de cupe spune că te poate ajuta un copil, că îți este alături, sau pajul de cupe spune că îți face plăcere ceva. Este o zi care poate deschide pentru tine o nouă etapă din viața ta, dar o etapă care să-ți facă și plăcere, să te simți mai bine, să faci niște lucruri pe care ți le dorești. Asul de spade aduce, alături de pajul de cupe, o conversație extrem de plăcută cu cineva. Stabilești ceva, un parteneriat, găsești un mentor sau poate fi ceva legat de niște instituții de unde primești în sfârșit un rezultat bun. Ceva este în favoarea ta. Energia lucrează în favoarea ta. Regele de spade. Trebuie cumva să acționezi, dar foarte realist. Deci în perioada ce urmează, indicat ar fi să acționați, să începeți să faceți niște demersuri care au legătură cu scopul, sensul la care vă gândiți voi acum, pentru că veți reuși, dar nu încărcați emoțional, nu atașați de rezultat, ci foarte lucid și detașat de acea poveste, pentru că așa aveți succes. Este o detoxifiere la nivel mental. Atenție la sistemul nervos. Faceți ceea ce vă place în perioada următoare, pentru că va fi extrem de util și de relevant pentru ceea ce vă doriți voi în această viață. 3 de bâte. Așteptarea poate în curând să ia sfârșit. Așteptați ceva. Aceia dintre voi care așteptați niște lucruri, care poate țin de o autoritate, un răspuns la niște analize sau o conversație cu cineva care pare că are alte lucruri mai importante de făcut decât să vă spună vouă ceea ce vreți să auziți, veți obține răspunsul. Urmează. Răspunsul urmează și puteți în curând să sărbătoriți această reușită. Potențialul spune că în curând veți putea sărbători ceva. Ori sărbătoriți un eveniment pentru care vă pregătiți acum, mergeți la un eveniment anume, ori aveți un răspuns afirmativ în direcția de care sunteți voi interesați. Uite, luna nouă din Scorpion, subconștientul. Fă spațiul în mintea ta pentru materializarea pe care ți-o dorești. Lasă puțin pesimismul, nu te mai concentra pe ce griji ai, ci concentrează-te pe ce este bun și poți avea. O teamă de-a ta, o frică de-a ta se dizolvă. Și Fecioara, prin foarte multă practicalitate, necesită foarte multă răbdare și organizare această perioadă. Pasărea Phoenix, 25, un nou contract, o nouă etapă, o nouă înțelegere, un nou verdict, orice ar însemna asta, un răspuns oficial. 25 asta înseamnă iubire necondiționată. Cineva este imparțial în ceea ce te privește și asta înseamnă că tu ai succes. Practic, ești ferit sub o formă sau alta de energie negativă, ceea ce este extraordinar de bine. Renaști din propria cenușă, dar înainte de toate trebuie să înțelegi ce lași să plece, pentru că altfel nu are unde să vină nimic nou în viața ta, pentru că este plin sacul de pesimism, de durere și așa mai departe. Să vedem ce ne spun și talismanele.
Gata cu drama, asul de spade, o revelație, adevărul, o conversație, o idee extraordinar de bună care aduce soarele, aduce bucurie în viața ta. Optimism sau putere, vitalitate să faci niște lucruri. Puterea să te aduni de jos, înțelegând ce s-a întâmplat, detașându-te de întâmplarea respectivă, pentru că în viitor poți preveni asta și uite, așa vei avea succes. O conversație, te poți reconecta cu cineva, cu o persoană foarte importantă din viața ta. Balanța, o perioadă în care viața ta poate deveni frumoasă, o inimă plină. În zona de relații ceva se poate îmbunătăți, poate nu neapărat cu partenerul actual. Se poate îmbunătăți ceva. Poți avea o concluzie. Balanță înseamnă oficializarea căsătoriei, oficializarea relației sau divorțul, după caz. Ceva te strânge și pentru a nu fi sugrumat, trebuie să eliberezi presiunea. Să te detașezi de ceva toxic. Să devii mai flexibil. Avem noi o vorbă, slăbește-mă, mai lasă-mă în pace. Adaptează-te puțin. Cineva te lasă în pace, pentru aceia dintre voi care aveți parte de o persoană stresantă în viața voastră. Te lasă în pace, te poți relaxa. Atenție la alimente, la alimentele care știți că nu vă fac bine. O perioadă cu multe binecuvântări, o conversație, o discuție, niște informații care îți fac extraordinar de bine și te sprijină să prinzi încredere. La nivel financiar lucrurile se pot repara, îți poți reveni, poți reuși ceva ce te gândești acum să faci. Bani. O poți lua de la început. O, inițiala O și L. O bucurie de proporții mari. Tensiunea. Unii dintre voi aveți tensiunea mică sau trebuie să coborâți așteptările. Să nu aveți așteptări prea mari, ci mai degrabă să fiți mulțumiți cu voi înșivă. Lăsați ce fac alții. Nu vă comparați cu nimeni pentru că sunteți unici. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine și sănătoși și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!